Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o etalare specială pentru portalul 777. Să vedem ce ne spune energia, pentru că 7 este un număr mistic, este un număr profund, spiritual, este cifra sclipirii de geniu, este cifra asociată cu divinitatea, cu cele 7 minuni ale lumii, cu minunea din voi și cu spiritul vostru pur și curat. Să vedem ce vrea sufletul nostru să ne arate și ce mesaje ne pot apărea, pentru că este o ocazie prin care să oprim zgomotul din exterior, să ne conectăm cu sufletul nostru, să vedem către ce ne îndreptăm și ce putem face ca să ne simțim mai bine, să atingem starea de echilibru, beatitudinea, bucuria în viață. Am 2 seturi de cărți, vă alegeți voi din acestea, 1 și 2, și să pornim la treabă. 7 este considerat de foarte mulți un număr norocos, este numărul care îmbină emisfera stângă cu emisfera dreaptă, este intuiția, după cum spuneam, sclipirea de geniu, și căutarea, atingerea desăvârșirii. Omul, când pornește în misiunea lui 7, caută să descopere misterul vieții, caută luminarea, caută adevărul. Să vedem ce adevăr apare aici pentru voi, ce trebuie să știți, ce puteți să știți. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați, pe toate planurile. Să vedem în primul rând ce ne spune oracolul. Acesta este un oracol care vorbește despre autocunoaștere și autovindecare. Pentru grupul numărul 1, alchimia și 7, numărul 7. Chakra inimii și manifestarea. Căutați adevărul într-o relație de iubire, căutați să reaprindeți focul, sunteți în căutarea adevărului. Sunteți în căutarea descifrării misterului. Un mister aveți aici. O persoană care vă vede pe voi foarte misterioși, poate pe unii dintre voi foarte închiși, dar și extraordinar de inteligenți. Alchimia înseamnă să iau ceva și să transform în altceva. Să iau energia, intenția, emoția pe care o simt și să o transform în materie. Să ajung să obțin ceea ce îmi doresc. Asta se întâmplă aici și avem chakra inimii care vorbește despre emoție, care devine realitate. Să fim atenți la subconștientul nostru, să fim atenți mai ales pe un portal ca acesta, la lucrurile pe care le simțim și le gândim, pentru că putem manifesta. Înainte de 7 avem 6, o alegere. Este ca și când aveți acum ocazia să trageți o linie, să vedeți concluzia, unde sunteți, ce s-a întâmplat în viața voastră până acum și ce aveți de făcut de acum înainte. 8 este cifra lui Saturn, culegi ce ai semănat, adică ce ai simțit, fie că ai fost conștient, fie că nu. Vindecarea vine prin a lua toată experiența voastră de până acum, a fi bucuroși, a fi împăcați cu voi înșivă, a ierta, a trece peste, cu recunoștință. Să vedem mai departe. Pentru grupul cu numărul 1 avem caracatița. Să practicați adaptarea, să fiți adaptabili. Cum vă puteți adapta? În primul rând, prin a vă modifica aspectul fizic, spune această carte, și manierele. Comportamentul. Comportamentul vine din caracter. Caracterul se șlefuiește, cu temperamentul te naști. Temperamentul este moștenit, dar caracterul este modelat. Și atunci aici vorbim despre o situație în care este nevoie să vă adaptați, să vă schimbați într-o oarecare măsură modalitatea de a gândi și felul de a fi, pentru a evolua, pentru a transforma ceva în viața voastră.
Ce mai avem aici? Semne de aer, semne de apă implicate pentru unii dintre voi. Din nou semn de apă, balena. Muzica este esențială în vindecarea ta, în starea ta de bine. Fie că tu cânți cu vocea sau la un instrument sau că o asculți. Nu știu dacă ați văzut vreodată cum funcționează mediul subacvatic sau cum se comportă balenele în ocean și modalitatea prin care comunică. Au un limbaj parcă nu este de aici, din dimensiunea aceasta a planului fizic, și sunetele lor sunt de o vibrație foarte înaltă. Balena este un colos. Cred că este cel mai mare animal din natură în acest moment. Nu vă stă nimic în cale, dar modalitatea în care comunicați vă ajută pe voi să fiți văzuți și percepuți de ceilalți, inteligenți, capabili, voi în ochii voștri, dacă vă schimbați modalitatea prin care vorbiți despre voi, prin care articulați cuvintele, prin care spuneți și emiteți în univers ceea ce gândiți, manifestați lucruri absolut colosale. Fiți atenți astăzi la ce apare în viața voastră, la ce simțiți, sau trageți un pic pe dreapta, stați o oră voi cu voi și cu gândurile voastre, contemplativ, spune 7. Pinguinul. Foarte multe elemente de apă aveți aici, emoțiile voastre trec printr-o transformare. Perioada de întuneric prin care ai trecut, acum trece. Ce frumos! Pinguinii sunt și ei parte dintre sufletele, animalele care își găsesc un partener pe viață. Poate ați avut o provocare la nivel de parteneriat, de relații, sau în general v-ați simțit foarte solitari, foarte singuri în viața voastră, dar această perioadă trece. Cum? Prin propria voastră decizie, prin ceea ce spuneți și ce emiteți în univers. Atenție la gânduri, atenție la emoții. Sunteți într-un punct foarte bun, puteți fi într-un punct foarte bun dacă deveniți conștienți de aceste lucruri. Ce puteți manifesta? Ce este de interes pentru voi acum? Succesul. Este o perioadă în care, este o zi în care puteți manifesta cu succes lucrurile pe care vi le doriți. Puteți avea succes să aduceți acea schimbare în viața voastră de care aveți atât de mare nevoie. Sunteți într-o perioadă de tranziție. 7 este o tranziție între alegere și realitate. 7 este momentul în care te oprești și contemplezi. 7 este schimbarea. Este sclipirea mentală, este sclipirea de care omul are nevoie pentru a produce o schimbare de impact major în viața sa. La nivel de relații, să vedem ce aduce. Plan material și emoțional. Portalul 777. 7 a 7-a 2023. Pentru că suntem într-o vibrație a lui 7. La nivel de relații, vă puteți transforma din cel care alerga, vâna, voia, în cel care primește și este recunoscut. Stima voastră de sine poate urca, persoana voastră dragă se poate maturiza, persoana voastră dragă poate căpăta un nivel de încredere absolut în trăirea sentimentul său. În această zi puteți emite în univers emoții, gânduri și intenții foarte puternice. Sunteți un manifestor, sunteți un magician, sunteți un super om, aveți o putere supranaturală să manifestați lucrurile pe care vi le doriți. Aveți aici pasiune. Cineva poate veni către voi cu pasiune, cineva este foarte magnetic atras de voi, cineva este atras de voi. Aici este încredere.
Dacă vă veți alinia la vibrația încrederii în voi și a faptului că voi puteți realiza absolut orice în viața aceasta, acest portal va schimba dinamica vieții voastre. Ce aduce magicianul aici? 10 de spade, sfârșitul întunericului, alchimia, transformă întunericul în lumină. Poate aveți legătură și cu un scorpion, cu un rac, cu pești. Un leu mai este aici, energie de leu, energie foarte solară, optimism. Această perioadă vă poate aduce, acest portal de fapt vă poate aduce optimism, îndeplinirea unor dorințe, lumea, un început, desăvârșirea, eliminarea tristeții, o închidere, o concluzie foarte sănătoasă la nivel de relații. Ce a fost mai rău a trecut. Pajul de cupe, renașterea sentimentelor, alinierea la o vibrație a iubirii. Cineva renunță la mândrie și la orgoliu și veți ști acest lucru, persoana voastră dragă, indiferent în ce ipostaza vieții sunteți, renunță la orgoliu, își schimbă starea, își schimbă vibrația, își schimbă emoția, se schimbă, se transformă și vă apreciază și vă și spune acest lucru, poate prin versuri, poate prin poezie, poate blând, energie de pești. Pajul de spade, o comunicare, un gând devine realitate, intenția devine faptă. Cineva, persoana voastră dragă, trece de la gânduri la fapte, de la cuvinte la fapte, pentru foarte mulți dintre voi. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Controlați-vă gândurile, direcționați energia constructiv. Regele de spade, acesta este vărsătorul, este omologul lui 7, casa 11 din astrologie, liberul arbitru, înțelepciunea și cunoașterea. Ați găsit cheia succesului, o puteți găsi. Este un moment prin care să vedeți cu claritate viața. Persoana voastră dragă se maturizează. Asul de bâte, un început foarte pasional, foarte hotărât. Cineva se îndreaptă către voi cu pași foarte hotărâți. Puteți manifesta o nouă relație, o întoarcere din drum, o schimbare a cuiva. Găsește stribul, persoana la care vă gândiți voi aici își găsește drumul către voi înapoi. Poate n-a făcut-o conștient, evenimentele de aici au făcut această persoană să realizeze ce însemnați voi în viața sa. O schimbare, Kundalini se trezește. Se trezește, cineva a dormit până acum, se maturizează, trece de la paj la rege. Regele de spade, dincolo de ce spunem noi că este de conectare și așa mai departe, este un om foarte înțelept. Cineva găsește calea către voi. Și iubirea de sine va face acest lucru. Voi, prin aprecierea pe care vă oferiți vouă, vă aliniați, vedeți, cu persoana voastră dragă. Și ei sunt vulnerabili și voi sunteți vulnerabili. Aici este vindecare. Treceți peste o perioadă de neputință. Spuneți adevărul. V-am spus, 7 găsește adevărul. Adevărul despre relația voastră, adevărul despre acest om la care vă gândiți, iese la suprafață și stați față în față. Vă maturizați și voi și ei, relația poate crește, relația este înfloritoare, relația este sănătoasă. Pentru ca relația dintre voi să fie sănătoasă, trebuie să vă gândiți exact la ceea ce vă doriți. Aveți succes în relații,
relația se poate transforma, omul vostru drag se poate transforma. La nivel material, judecata 9 de bâte, 9 de spade. La nivel material, la nivel de plan fizic, trebuie să vă treziți din frică, să eliminați frica din viața voastră, frica de ziua de mâine. Noi oamenii suntem puternici și mulți. Dacă am conștientizat acest lucru, nimic nu ne-ar sta în cale. Aici aveți o perioadă de întuneric care i-a sfârșit și acum veți avea succes pentru că ați dobândit toate skill-urile necesare, toate aptitudinile necesare, să o luați de la început. Lăsați în urmă o perioadă de suferință pentru a o lua de la început pentru foarte mulți dintre voi. Aici unii dintre voi poate sunteți artiști și imaginea voastră publică a suferit într-o oarecare măsură. Poate sunteți profesori de artă, de literatură, de limbi străine. Nu este obligatoriu, dar asta este ce simt. Și acum primiți cumva recunoaștere și găsiți o nouă modalitate să evoluați în cariera voastră. Domeniul medical îl mai simt aici. Judecata spune că aveți o teamă de bani și o teamă de succes pe care trebuie să o integrați, să vă schimbați comportamentul. Vreți să aveți bunăstare în viața voastră? Comportați-vă ca și când deja o aveți, ca și când deja aveți tot ceea ce vă trebuie. Gelozie. Nu v-ați considerat suficient de buni în anumite privințe la nivel financiar, poate v-ați comparat în permanență cu ceilalți și să o luăm așa. Și eu dacă mă compar acum cu șeicul din Dubai, mă întorc cu fața către perete. Dar dacă mă compar eu de acum cu versiunea mea de acum 10 ani, mă bucur și mă simt împlinită. Acest lucru se întâmplă aici. Cum judecăm și cum gândim ne influențează planul fizic-material, profesia noastră. Ați avut parte de gelozie pe la serviciu, pe la locul de muncă, vecinii, dar asta nu este treaba voastră. Puteți să vă împăcați cu cineva, să ajungeți la un armistițiu, să ieșiți dintr-un conflict aici. Bani. O perioadă foarte productivă, foarte fertilă la nivel financiar. Puteți avea bani, da, puteți avea succes, atât cât aveți nevoie, mulți, puțini, voi știți, voi puneți valoare. Reglați-vă viziunea despre energia banilor aici și veți avea parte de ei. Asta puteți manifesta, bani. La nivel emoțional, ce frumos! Pajul acesta de cupe va aduce vești bune și va aduce un început tradițional cu cineva. Semnarea unui contract pentru unii dintre voi, semnarea unor acte, primirea unei cetățenii, a unei rezidențe, actele pe care le doriți, ceva legat de birocrație, de documente, iar pentru alții dintre voi poate însemna căsătorie, o cerere în căsătorie. Puteți manifesta o cerere în căsătorie, puteți manifesta o relație solidă cu cineva. Pentru alții dintre voi aici aveți parte de luminare, de o realizare, de o conștientizare și de o înălțare, un salt în conștiință la nivel spiritual. Vă vin în cale niște idei, aveți niște revelații care vă ajută să transmutați energia, să ieșiți dintr-o vibrație, să treceți în alta și să intrați pe un drum, pe o linie temporală, prin ajutorul acestui portal, către ceva mai bun și mai solid. Știu de unde sunt, știu de unde mi se trage, înțeleg, mă iubesc, mă apreciez. Am parte de vindecare aici. Un răspuns de la o instituție mi este favorabil, achit niște taxe, închid un credit, aplic pentru un credit și îl primesc, pentru casă, pentru familie. Cineva îmi corespunde, cineva îmi scrie declarații de iubire, îmi dă un mesaj care mă bucură. 2 de bâte și o hotărâre pe care acum trebuie să o luați, o decizie, vă aflați în fața unui eveniment important din viața voastră, o decizie,
Pajul de spade, ce răspundeți înapoi sau modalitatea în care veți gândi voi în jurul acestui portal vă deschide ușa către un nou orizont. 6 de spade, către un nou drum al vindecării și al liniștii sufletești. Materializați o dorință, un vis împlinit. Asul de monede, un nou drum, o nouă viață. Evident, dacă vă faceți temele, știți cum este cu unii se bagă în sacoșă, exact așa. Totul vine din mintea noastră și am spus într-o citire anterioară, cu ce ne hrănim mintea, aia trăim. Dacă punem în ea energie joasă, gunoi, gânduri negative, acele lucruri vor ajunge să devină realitatea noastră. Asul de monede, un nou început, asul de spade, cu minte limpede, clar, cu sinceritate, oameni buni în jurul meu, o casă, bani, serviciu nou, realizare, în relație, cine îmi spune că mă iubește acum, așa este. Talismanele. Împărăteasa, relația renaște. Se transformă și se închide un ciclu, alchimie, floarea de lotus, din noroi exprimă frumusețea. Te iubesc. Cine vă spune acum că vă iubește, așa este. Leul, voința sufletului și bucuria de a trăi, o mare bucurie vine către voi. Se poate manifesta cam prin toamnă, dar nu este obligatoriu, timpul este relativ. Împărăteasa, apreciere, frumusețe, primiți complimente, împăratul și împărăteasa, o echipă perfectă. Exact cum spuneam, dacă vă hrăniți cu energie negativă, am cobra aici, energie negativă veți primi. Cu ce vă hrăniți, aia materializați. Schimbați-vă vibrația, da? Schimbați modalitatea de a fi. O transformare la nivel de parteneriate, noroc la bani. O invitație care schimbă direcția, o petrecere sau pur și simplu o șansă ca cea a cenușăresei. Situația devine cristalină, limpede ca apa și veți vedea semne în această direcție. Trebuie să vă urmați drumul și să vă asumați responsabilitatea. În primul rând să fiți conștienți de cine sunteți pentru a ști ce vreți să deveniți și cine vreți să deveniți. Universul vă ghidează, divinitatea vă ghidează, cineva vă salută. Avem de 2 ori pajul de cupe și odată pajul de spade, care sunt energii de mesaj, de intenție, mesajele și se grăbesc către voi, zboară mesajele acestea către voi. Cub, energia lui 4. 4 este o energie stabilă, ceva devine stabil sau este momentul în care să gândiți mai abstract, mai profund de atât pentru a primi în viața voastră un nou început, pentru că sunteți într-un punct de cotitură la o răscruce de drumuri. Acest portal vă oferă șansa să preluați frâiele destinului vostru, să vă vindecați și să porniți către o nouă direcție cu împărăteasa înainte. Naște acest portal pentru voi o șansă. O primiți, o meritați. Ieșiți cu gândirea din cutiuță, gândiți abstract, vedeți imaginea de ansamblu. O capitală, ceva legat de Statele Unite poate fi aici sau acest portal este ușa către o nouă viață. Unii dintre voi aveți succes în afaceri, porniți o afacere nouă, porniți pe cont propriu ceva, faceți o achiziție a unei case, unii dintre voi, dobândiți o casă, semnați actele pentru o casă, puteți să vă setați acum intenția pentru manifestare. Urcați o treaptă. Unii dintre voi călătoriți, faceți o excursie, mergeți undeva pe un deal, pe un munte. Și cam atât, dragii mei. Sper să aveți o zi minunată, să profitați de această energie bună, pentru că este într-adevăr o energie bună, și să vă bucurați de ea, să fiți conștienți de gândurile voastre, de absolut tot ceea ce simțiți și cu ce vă umpleți mintea și sufletul, pentru că aia manifestăm. Vă îmbrățișez cu drag, trec la următorul grup.
Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, să vedem care este puterea lui 7 pentru voi. 7 este o cifră norocoasă, 7 este misticul, 7 este sclipirea de geniu, luminarea, căutarea adevărului, profunzimea, divinitatea din noi, puterea din noi, spiritul nostru la o vibrație foarte înaltă. Alchimistul, să vedem ce ne aduce la nivel de relații, plan material și plan emoțional. Un portal de manifestare, 7/7/2003 sau 7. Ce puteți voi manifesta? Voi folosi oracolul autovindecării sau vindecării. Și avem aici victima propriei tale conștiințe. Ești într-o karmă, ești într-un cerc, te învârți în cerc. Această carte îți spune că poți ieși din cerc și din traumă. 12 este casa 12 din astrologie, care vorbește despre izolare, despre spitalizare, despre lucrurile pe care doar tu le știi și la care doar tu te gândești, despre visuri, despre spiritualitate, despre neputință, dar și despre detașare, despre atingerea desăvârșirii. Victima propriei tale conștiințe vorbește despre depresie, despre frică, despre curaj și despre traumă, pe care acum este timpul să o înfrunți. Integrarea fricilor, depășirea fricilor, vindecarea fricilor. Aici, pentru voi, mesaje, revelații care vă ajută să depășiți fricile, care vă ajută prin acest portal să intrați într-o nouă viață, să vă schimbați viața. Următorul mesaj este cimpanzeul. Folosește-ți deopotrivă intuiția și intelectul pentru a rezolva problema sau pentru a primi răspunsul la întrebarea ta. În casa a 12-a, când ne punem întrebarea, primim și răspunsul. Răspunsul vine prin semne și sincronicități universale. Răspunsul vine prin credință. Divinitatea vorbește prin oameni și semne. Universul în care trăim este matematic. 7 este geniul matematic, analitic, dar și misticul intuitiv. Astfel încât, dacă doriți să faceți acum o schimbare în viața voastră, echilibrul dintre emisfera stângă și dreaptă este necesar. Trebuie să vă controlați mintea și emoțiile deopotrivă, să aveți grijă ce simțiți și să deveniți conștient sau conștientă de unde vă vin emoțiile. Trebuie să mergeți adânc în psihicul vostru, în voi înșivă, pentru a putea manifesta. Magicianul spune omul și puterea sa aici pe pământ. 2, înalta preoteasă, are toată cunoașterea, are tot ce-i trebuie pentru a reuși. De unde vin aceste cunoștințe? Din noi, din ADN, din linia noastră de ADN, din divinitatea din noi. 3, împărăteasa, o nouă viață. În echilibru. Să nu mai copiați pe nimeni și să vedeți eul vostru autentic din voi. Avem aici un porc mistreț care spune: înfruntă-ți problemele, înfruntă-le direct, cu încredere, curaj și vei ieși din toată această poveste victorios. Curajul. Învingeți frica. Exact cum spune și cartea aceasta, cea de-a doua vine și confirmă. Și mai avem aici: ești mult mai puternic decât crezi că ești. Puterea eului autentic, puterea credinței, puterea divinității, schimbarea percepției. Nu sunteți o victimă, sunteți un creator. De îndată ce realizați aceste lucruri, veți avea victorie. Victorie să vă schimbați viața. Să vedem ce temă de interes este aici pentru voi. Cariera, profesia,
sau chemarea sufletului, sensul vieții voastre. Vă căutați sensul. Care este sensul vieții voastre? În primul rând să vă cunoașteți pe voi înșivă și apoi să identificați darul nativ pe care îl aveți, darul ancestral, pentru că toți avem acest lucru. Și în al treilea rând, acceptarea. Viața așa cum este ea este sensul vieții noastre, pentru că nu este nimic întâmplător. Să vedem în zona relațiilor. Avem nebunul, regina de cupe și 8 de spade. Frica de a nu fi iubit, trauma, aceasta v-a fost transmisă transgenerațional la naștere, intrauterin, încă din pântec, și aveți ocazia să o suprascrieți. Vă gândiți la cineva și vă temeți că nu vă iubește, dar această persoană vrea un nou început cu voi. Se gândește la acest lucru? Da, desigur, dar între voi și iubirea vieții voastre este un blocaj. Blocajul acesta are legătură cu casa a 12-a. Poate persoana la care vă gândiți voi are acum niște provocări de sănătate sau are niște frici, niște temeri. Este izolată pentru unii dintre voi. 8 de spade înseamnă închisoare, iar casa 12 înseamnă chiar închisoare. Nu zic că este și fizică neapărat, dar are niște provocări, niște traume care au dus la această dinamică relațională foarte stresantă între voi doi. Se pot depăși aceste traume cu desăvârșire. Puteți ieși din această frică, indiscutabil. Nebunul înseamnă un nou început în care să am încredere. Pentru alții dintre voi aici poate fi că persoana la care vă gândiți voi acum se comportă imatur. Acest lucru se poate schimba pentru că această persoană se comportă imatur din frică, din teamă, nu știe valoarea, nu știe cine este de asemenea și poate evolua, poate suprascrie aceste lucruri, poate deveni mai puternică din iubirea pentru voi. Vă iubiți și vă faceți unul pe celălalt mai puternici. 8 de spade, 4 de bâte are ca și clarificare, stabilitatea, relația, bucuria, evenimente pline de bucurie. Poate credeți că relația pe care ați avut-o sau relațiile pe care le-ați avut până acum v-au blocat sau ați ajuns într-un punct, într-un blocaj în relația voastră și nu știți dacă mai există acolo iubire sau nu. Decizia vă aparține, iubire există. Cum vă raportați voi la iubirea aceea este o altă poveste. Asul de monede, regina de cupe are asul de monede, un început, o iubire, iubirea poate renaște, iubirea o poate lua de la început. Dacă sunteți separați sau singuri sau divorțați, puteți cunoaște pe cineva acum, da, nu sunteți o victimă a trecutului vostru. Trecutul vostru este doar o experiență și atunci când îmbinăm mintea cu sufletul și suntem foarte lucizi și conștienți, ne dăm seama că suntem de fapt un creator. Când se întâlnesc doi oameni, ambii contribuie, nu doar unul, prin felul său. Faptul că am stat 10 ani alături de cineva a fost alegerea noastră, acordul nostru, deci nu suntem o victimă. Un început, persoanele la care vă gândiți voi acum simt o chemare, simt bucurie, vă oferă, vă fac o ofertă, vă oferă un nou început. Unii dintre voi aveți provocări pentru că nu aveți unde sta, poate. Vă puteți așeza la casa voastră, unii dintre voi primiți o cerere în căsătorie. În altul preot, o cerere în căsătorie și un nou început stabil aici în iubire. Foarte frumos, alături de cineva care s-a maturizat sau care s-a vindecat, care se externează din izolare cu ghilimele de rigoare. 10 de monede, familie. Dacă sunteți căsătoriți și relația a scârțit până acum sau ați avut provocări, relația voastră își revine, trebuie pusă, presărată aici bucurie, cu un nivel de înțelegere. Poate persoana la care vă gândiți voi are provocări, suferă de depresie și este foarte cheltuitoare, poate face aceste lucruri, își poate reveni. Pentru că voi veți emite puterea. Poate persoana voastră dragă a avut provocări cu banii și acestea se pot rezolva acum. Aveți parte de foarte multă iubire aici și de foarte multă stabilitate în relații. Persoanele la care vă gândiți voi acum, ce fac, ce simt?
să vă împărtășiți reciproc darurile, vă ajutați unul pe celălalt, amintirile, aveți amintiri împreună, amintiri care ies la suprafață, mai ales că în luna iulie retrogradează planeta iubirii și a relațiilor, Venus în Leu, în bucuria sufletului, în chemarea sufletului și a pasiunii. Leul este guvernator de casa 5-a, casa iubirii și a copilăriei. Cineva din trecut revine aici pentru voi, evident, dacă vă doriți. Se poate relua o conexiune? Da, evident. Puteți să ajungeți să vă împăcați cu cineva? Da, evident. Puteți să vă refaceți căsătoria? Da, evident. Pauză. Persoana la care vă gândiți voi acum se liniștește. A avut parte de niște traume, a avut parte de niște evenimente care au împins această persoană către transformare. După această pauză, din amintire, evoluează prin amintirea, prin gândul la voi, această persoană se reconectează cu voi. Se reconectează cu voi în gând, se reconectează cu voi în vis. Acceptă-te pe tine însuți, însăți. Persoana la care vă gândiți voi acum se întreabă dacă îi mai acceptați. Sau v-au făcut ceva, ați fost o victimă, cu ghilimele de rigoare, au greșit față de voi, caută iertarea voastră, poartă pe conștiință lucrurile pe care le-au făcut, își amintesc constant aceste lucruri și au nevoie de iertare. Îmbrățișează-ți sensibilitatea, se simt ca o căprioară vulnerabili și este timpul să te oprești din procrastinare. Au procrastinat, au cheltuit bani, poate v-au greșit, s-au purtat imatur pentru că avem acolo nebunul, imaturi în relația de iubire, copilăros, nu și-au asumat relația, au făcut ce au vrut ei, etc. Această persoană acum își găsește puterea să se maturizeze și voi și vă maturizați și puteți avea parte de un nou început. Se aliniază prin acest portal sincronicitatea pentru ca voi doi să aveți parte de o reușită. La nivel de plan material, acest portal va aduce următoarele: 5 de monede, 4 de cupe și împăratul. Sfârșitul unei ere tragice, să spunem, la nivel financiar, sfârșitul nemulțumirilor, sfârșitul temerilor, frica de bani, frica de sărăcie, nemulțumirea, câștig prea puțin. Împăratul înseamnă ești un șef, ești o șefă, poți primi o promovare, poți crește la nivel financiar, poți crește la nivel profesional. Este nevoie aici să depui un efort, să realizezi că ești mult mai puternic decât crezi, să realizezi că ai mereu opțiuni la îndemână. Puterea să crești în carieră este o creștere în carieră sau poate aici ai avut o pierdere la nivel financiar care te-a afectat, dar din nou ești mai puternic decât crezi și o poți lua de la început și de data aceasta vei fi și mai puternic și mai stăpân pe treburile tale și pe serviciul tău. Teama aceasta de bani și nemulțumirea este preluată din copilărie intrauterin de la părinții tăi. Nu ești părinții tăi, ești mai puternic decât crezi, ești o altă generație care poate schimba lucrurile mult mai ușor decât au făcut-o părinții tăi înainte. Ce înseamnă 5 de monede? 7 de monede. Această energie este preluată din copilărie de la părinții tăi care te-au învățat că banii se câștigă greu, că se muncește foarte mult pentru bani și că vin greu, nu pică din cer. Da, pentru bani muncim, nu este nimic gratis, dar nu înseamnă că se fac greu. Înseamnă că banii pot veni prin muncă și că în permanență poți face ceva pentru a câștiga bani. Dar și ceva să-ți placă. 7. Reglează-ți părerea despre bani, vindecă trauma banilor pe care o ai aici, rana copilului sărac, pentru că ai parte de abundență și de succes. 8 de cupe, vindecarea traumei banilor. Banii partenerului meu. Am atras în viața mea parteneri care m-au dus în derivă financiară, poate, sau parteneri care nu au făcut decât să cheltuie. Posibil. Iată cum pot acum regla aceste lucruri. De ce am atras în viața mea parteneri care sunt foarte cheltuitori sau nu apreciază banii sau îi cheltuie nesăbuit? Pentru că eu am această frică a banilor. Este ceva din mine
Nu pot controla frica la mine și atunci partenerul îmi proiectează. Cifra 7 este casa a 7-a, lucrurile care mie mi se întâmplă în relația conștientă 1 la 1 cu jumătatea mea, persoana de care sunt acum interesat, și aceste lucruri vin către mine prin ei. Ce mai avem aici în planul fizic-financiar? Căsătoria, parteneriate noi, un nou contract de muncă, o nouă ofertă de serviciu, o nouă afacere, un nou asociat, o reușită. Și noroc. Norocul vă surâde. Reglați-vă concepția, stăpâniți-vă gândurile, emoțiile, împăratul. Împăratul are stabilitate. Pe planul emoțional avem 3 de spade, puterea și moartea. Puterea să ieșiți din suferință, vindecarea. Vedeți cum stă aici leul acesta pe ea? Leuțul acesta. Puterea să-mi stăpânesc emoțiile, puterea să trec peste orice. Ești mult mai puternic decât crezi și moartea înseamnă moarte și renaștere. Când crezi că nu mai poți, atunci mai poți puțin. O perioadă de tranziție. Pentru alții dintre voi ați avut o pierdere din planul fizic al cuiva foarte drag, care v-a produs suferință, dar puterea și infinitul înseamnă că nimic nu se pierde, totul se transformă și că noi nu părăsim de fapt planul fizic, ci doar ne transformăm din materie în energie înapoi, în spirit. Asta înseamnă că cei dragi nouă sunt în continuare aici cu noi, doar că sunt într-o altă vibrație și nu ne putem atinge, da? Nu au formă în acest moment. Puteți vorbi, puteți comunica, le puteți transmite gânduri și iubire. Sunteți mai puternici decât credeți să treceți peste orice fel de provocare. Moartea înseamnă o schimbare totală la nivel emoțional, o trezire spirituală, o revelație majoră. 5 de cupe. Da, posibil unii dintre voi să fie avut o pierdere din planul fizic care v-a solicitat emoțional, psihic foarte mult. O durere cruntă peste care acum puteți trece prin a înțelege puterea lui 7, prin a descoperi adevărul vieții. Nimic nu se pierde, totul se transformă, suntem toți aici deodată, doar că în altă formă. 7 de monede, înțelegerea lumii în care trăim, acceptarea, resemnarea, 6 de spade și vindecarea. Se deschide ca și la celălalt grup un alt drum pentru voi aici. Și portalul acesta vă poate ajuta să vă conectați cu cei dragi vouă care nu mai sunt în planul fizic. Vindecarea sufletului, vindecarea de traumă, de durere, de suferință. Atenție la ce gândiți, ce simțiți, ce emiteți în univers. Aveți o șansă nouă să vă schimbați viața. Regele de cupe, către iubire, posibil să fiți necăjiți pe linie paternă sau pur și simplu ați pierdut pe cineva foarte drag, foarte drag. S-ar putea să aibă legătură cu casa, părinții, un părinte să fie, ceva de genul acesta, sau cineva din familie în tot cazul. Pentru alții dintre voi, suferința în dragoste i-a sfârșit și primiți în viața voastră o nouă iubire. Evident, dacă vă schimbați vibrația. Binele atrage bine, răul atrage rău. Mai simplu de atât nu o pot spune. Talismanele. Gemenii și Săgetătorul. Este acest moment foarte prielnic pentru ca voi să vedeți imaginea de ansamblu și să vedeți ce lucruri persistă foarte puternic în viața voastră. Pentru că aveți niște idei fixe, o convingere sau o gândire limitativă într-o direcție unde ați ajuns la zid și zidul nu se mișcă din loc și atunci trebuie să-mi schimb perspectiva pentru a-mi da seama că zidul acela este creat tot de mine acolo și îl pot îndepărta. Puteți avea legătură cu o zodie de aer, preponderent Gemenii,
Aici este o nouă călătorie, să te bucuri de călătoria ta de până acum, să fii fericit cu ce ai, în termeni foarte simpli. O călătorie foarte spirituală începe aici pentru voi, o nouă viață, plină de încredere și de frumusețe, pentru că destinul vă ajută. Aici văd foarte multă rugăciune și ritualuri de manifestare. Iată, o dorință care devine realitate. Aici am un talisman care vorbește despre copii și despre mama. Poate aici mama a fost pierderea. În tot cazul părinții, să îi denumim generic. Sănătatea corpului tău fizic îți dă starea mentală. Atenție la ce mâncați și la alimentele cu care vă hrăniți corpul, pentru că în stomac avem cel de-al doilea creier. O bucurie foarte mare. Puteți manifesta bucurie, puteți manifesta o schimbare pe care o așteptați de foarte mult timp. Semnul vărsătorului, din nou energie de aer, casa 11 din astrologie, noi grupuri sociale, viitor mai bun, idealuri înalte, faimă, recunoaștere, moștenire, prietenie, libertate, egalitate, înălțare, înțelepciune, asta spune vărsătorul, liberul arbitru. Cu cât îmi ridic mai mult vibrația, cu atât devin mai conștient de lumea care mă înconjoară și am mai multă fericire și stare de bine. Luna nouă, noi direcții, noi intenții, o călătorie cu avionul aici poate avea loc. O revedere cu cineva drag, cu un prieten vechi, sau cineva se poate transforma din prieten în soț acum. O nouă cale. Iată, o nouă cale. Porniți pe o nouă cale, voi. Vă treziți, da? Dormiți și vă treziți. Revelație, trezire în conștiință, trezire spirituală. Luna mai, retrogradarea planetei Pluto, posibil să vă fi zguduit puțin temeiul, casa, sau această negare, da? Negarea voastră, care persistă. Persistați în ceva. Trebuie să schimbați neapărat ceva la modul în care vedeți viața pentru a schimba destinul. Un taur, gemeni, scorpion, săgetător, axa banilor, axa fizică, metafizică, alchimie, atinge starea de abundență aici. Dar nu mai spuneți că sunteți săraci, nu mai spuneți că prețurile sunt mari, nu mai spuneți că banii sunt puțini, nu mai spuneți că dispar din conturi, nu mai dați share pe Facebook la meme de genul salariul meu este foarte rapid, acum intră, acum pleacă. Nu mai folosiți chestiile acestea pentru că sunt ucigașul abundenței. O călătorie, plecați într-o vacanță, un labirint, găsiți calea, veți găsi calea să ieșiți de aici. V-ați învârtit în labirint, ați persistat foarte mult într-o idee, veți găsi calea prin elevare, aveți o revelație, prin credință, prin oameni, prin conștiință. Un drum pe care îl faceți va fi foarte bun și foarte revelator, va aduce o descoperire. Aveți legătură cu cineva dintr-o instituție sau sunteți acceptați într-o instituție sau luați un examen, luați un post, o poziție foarte bună, primiți recunoaștere, merite, poate vă pensionați. Ce vă poate aduce această perioadă, acest portal? Elevare, un drum nou, recunoaștere, disciplină mai multă, minte mai clară, reușită în relație, elevare, reconstrucție. Studii noi, pe toate le puteți avea. Trasați-vă doar intenția, ajutor de la divinitate, aveți aici. Eu vă mulțumesc tare mult, sper să vă fie de folos, să aveți parte de iubire, de sănătate și de tot ceea ce vă doriți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!